Salutare fraților, ce mai faceți? Eu sunt Pope și în acest video o să jucăm un episod de Forza Horizon. Este primul meu video pe YouTube și sper să vă placă. Jucăm de pe Xbox One și haideți să-i dăm drum. Este un joc foarte cunoscut, cum mulți îl știți deja. Și am zis că de ce nu îmi place jocul și am zis să fac și eu câteva episoade. Nu o să facem serie, pentru că deja au făcut mulți, știți deja misiunile și astea. Dar noi o să ne jucăm așa și să vedem ce iasă. Să vedem pe unde facem o cursă. Trăgem campionat. Și sper să vă placă. Dacă mă puteți ajuta cu un like, un subscribe sau și un share, este de foarte mare ajutor. Acum, suntem la început și nu o să fim chiar așa mulți. Ia să vedem, am ajuns aici la circuitul ăsta și l-am făcut, văd. Dar să mergem la o cursă care nu este făcută ea. Asta că nu e făcută și zice că e din campionatul ăsta de sunt înscris. De să merg acest BMW X5. Care, merge și nu putem să zicem, să zic că merge foarte tare, dar merge. Și aproape am ajuns la destinul nostru, la destinație, pardon, și să intrăm în campionatul actual. O să fac cu acest BMW M4, pentru că e modificat și merge mai tare. Cu X5-ul sigur n-am nicio șansă să mă țin de restul. Să dau și puțin sonor la mine, sper să nu se împreune sunetul de la boxe cu cel de pe microfon. I-am dat așa mai încet ca să pot să aud și eu cum merge mașina. Să vedem ce putem face. Nu frate, tot să fie așa cum am început. Și s-a dus ăla cu seria 7 sau 5 din ăla vechi. Wow! Cred că am controlul de tracțiune dezactivat. De asta fuge așa. Asta să ieșim să îl activăm și pe aia intrăm din nou, că nu mă pot ține la mașină. Este modificată blană cu tot ce se poate. Și nu mă țin la ea. Aici. Și da, controlul de tracțiune era dezactivat. Și să ne întoarcem iar aici, la campionat. Am mai dat un barn. După ce terminăm cursa, mergem să vedem și barnul acela. Dar întâi să facem cursa cu campionatul actual. Oprește-te. Merge tare și nu se oprește, deci frâne n-am deloc. Și să intrăm din nou în cursă. Sper ca de data asta să meargă mai bine decât până acum, decât în cursa precedentă de fapt. Să vedem ce putem face. Încă e și unul cu X5. Deci nu pierdeam nimic dacă intram și eu cu X5, dar nu reușeam să fac nimic cu el, că nu e modificat, nu e nimic. El e tot complet. Acum altul care merge și mașina asta.
poți ține la de cursele. Uite, frate, ăla cu Mercedes-ul ăla cu G-Class, ce se duce. E nebun. Deci, uitați-vă și voi cum poate să meargă omul ăla cu ea. Deci, asta cu VPN. Deci, o cursă completă normală, deoarece sunt câțiva cu mașini normale și alții cu tot felul de nebunii. Nu mă pot ține, deci practic merg cu cât poate mașina, nu mă pot ține de ăla cu G-Class-ul, deci l-am făcut. Mai avem încă 3 în fața noastră. Bă, la ăla cu X5 ce te duce? Nu ești nebun. Hai. Ușor. Am vrut și copacul. Ce accelerație are ăsta, frate, cu X5-ul ăla. Bine, e un X5M, dar totuși. M4 nu parcă jucărie pe lângă X5-ul. Avem încă un lap. Nu. Hai să-i dăm înapoi. Să vedem, poate reușim să-l prindem și pe ăla de extreme. Trag blană, pun frână și nu ia curba. Merg de tot drept. Mai bine, atunci reușim să-l și prindem până la final, deși am complicat. Dar curios ce mașină poate avea omul ăla de merge așa tare. Că vorba aia, eu înțeleg că playerii din consolă, dar tot frânează altfel, nu-mi dau seama cum poate să meargă așa repede. Și am ieșit pe locul 2. Am așteptat la locul 1. De frate are BMW M2. Și mi-a scos 3 secunde aproape. Și asta văd că era ultima cursă din campionat. Am luat 9000 de credite, puncte de experiență și fani. Da. Na, e ok, dar totuși mă așteptam la cel puțin locul 1. Bun, am terminat cursa asta. Acum văd că avem campionat nou disponibil. Dar haideți să mergem la barnul ăsta, zic. Sau la care? Haideți totuși la ăsta, că e mai aproape. 5 km. In 200 meters, turn left. Turn left. In 200 meters, turn right. Turn right. Haideți să vedem ce mașină ne dau acolo. Ce mașină găsim în acel barn. Da, și vedeți, jocul e completat, așa că de când nu e început de zero. Din aceeași cauză că v-am zis, deja sunt multe videouri pe YouTube unde se face jocul de la început. Și chiar m-am gândit că n-are sens să fac și o serie care să iau jocul de la început până îl termin. Facem așa campionate și misiuni, curse,
Mai căutăm un bar, ceva. Eu să vă mai aduc și mai multe jocuri. Momentan o să urc câte un episod pe zi, un capitol, să zic așa, nu un episod, din Forza. Și pe curând o să vă aduc și You've alte arrived at locuri. your destination. Ia să luăm noi drona. Deci e cam noapte și e mai greu de găsit barnul. Da, să mergem să vedem pe unde poate fi. Wow, nu se vede nimic. Nici la voi pe ecran nu o să se vadă nimic, dar nici la mine nu se vede. Cred că m-am pierdut. What? O să ies din pădurea asta și dăm de altă pădure culme. Să o luăm pe aici. Văd astea de drift skill. Și pe unde ar putea fi barnul ăla? Ia, stați așa să mergem pe aici. Deși am văzut că noaptea barnurile sunt iluminate, au o luminiță deasupra lor, dar chiar nu văd nimic. Și la mine monitorul negru și la voi ecranul calculatorului o să fie mai mult ca sigur la fel. Acolo e mașina noastră. Pe aici, pe undeva, deși nu văd absolut nimic. Asta e un drum. Înțeleg, da. E drum pe aici. Nu-mi dau seama unde poate fi barnul acela. Scuzați-mă, mi s-a oprit camera de filmat. Așa, dar tot am găsit barnul. Că eu caut acest barn. Camera de filmat. Așa, vedem, poate pe aici. Găsit barnul. E faza că nu se vede nicio clădire, nimic. Acest barn. Că e totul negru și pustiu. Să vedem poate pe aici. Dacă mergem pe aici, Faza că nu se vede nicio clădire, nimic. de asta să ne uităm pe harta, că văd că nu se vede nimic. Poate vedem vreo clădire, ceva. Aici pare să fie ceva, mă lasă. Deci iau drona și merg tot în față. Să văd că nu se vede nimic. Haideți să luăm drona iar. Să ne ducem tot așa drept în față. Deci iau drona și merg tot în față. Să luăm drona iar. Să ne ducem Și da, tot aici așa era drept barnul. în față. Și haideți să mergem la barn. În sfârșit l-am găsit. Să mergem să vedem ce mașină găsim acolo. Aici era barnul. Nu era așa departe și mai fusasem pe acolo, dar Haideți să mergem la barn. nu văzusem nimic. Turn around when it is safe to do so. Noaptea chiar e iure de căutat, de găsit de fapt. De găsit barnurile astea, că nu văd nimic. You have arrived at your destination. Ce e asta, frate? Un Ferrari? Asta că nu Ce vedem. Ferrari este? This isn't just any Ferrari. This is a 166. Un 66. And open her up. The car that started it all. Asta, frate, un Ferrari. Will you look at those lines? This isn't just any Ferrari. This is a Lângă un Ferrari. 166. First car they ever won Le Mans with. The car 166 that started it all. MM Barcheta. Poor thing. Looks like it's been sandblasted. Bun. Ia să vedem ce mai avem noi pe aici.
Unde să fie Din Ferrari. astea nu. I'm taking this Ferrari back to the garage and restoring it to its former glory. I'll call you when I'm done. Mai aproape să nu, Da, să vedem. să nu vedeți cum merg eu o grămadă de timp fără să fac nimic. Unde să ne ducem? Hai, aici, că e mai aproape, văd. Da, aproape să nu vedeți cum merg eu o grămadă de timp fără să fac nimic. Să o luăm pe aici pe câmp, să ne ducem mai repede. Hai, aici, că e mai aproape, văd. Am. Turn around when it is safe to do so. Parcă trag tot copaci la mine, nu știu ce se întâmplă. Nu știu și am ajuns să ne ducem. In 400 meters, turn left. Hai să-i dăm salto, Vreau să copaci. ne dorim să ajungem la cursa aceea. Asta să-i dăm dreapta. Și aproape am ajuns aici. At the roundabout, Noua take the cursă. second exit. Aia de acolo din stânga, dar mergem drept. 100 meters, turn left. 200 meters, turn left. Avem dreptuleț aici. Ne prea am de Recalculating ăla. route. In 200 meters, turn left. Turn Trebuie left. să facem și cursa asta. Nu e fac campionat. You have arrived at your destination. Am mașina retro. Am Lamborghini ăsta Horizon Edition. Come on, we all had posters of these on our walls when we were kids. Deci ne It's the dau și Retro bani mai Supercars mulți Championship. când facem o cursă. Am mașina retro, am Lamborghini ăsta Horizon Edition cu credit boost. Hai să vedem dacă vrea să Bani înceapă. mai mulți când facem o Gata, cursă. ne-au sincronizat și playerii. Și acum să începem. Hai să vedem dacă vrea să înceapă. Gata, ne-au sincronizat și playerii. Ce fain e Lamborghini Acum asta. să încep. Mi-am luat designul ăsta de pe marketul ăla de designuri. E așa mai racing. Bine, nu racing, dar e interesant așa. Din câte am văzut că e inspirat în cursa aceea în Gumball 3000 de raliul acela bogaților care a fost, dacă nu mă înșel, vara trecută și în România, când au venit toate supercarurile lor, mașini mechere și din astea. Radiul acela bogat, Așa, am de acolo inspirat și vara trecută și în România. designul ăsta de pe Lamborghini Hero. Chiar e fain, am văzut depinde cum îi dă culoarea, se face din negru, se face un fel de albastru, nu se puteți vedea pe partea de sus. Dacă e la umbră e negru. Aici e după care este negru, pe cealaltă. Albastru așa mai departe. Am văzut pe la român. Dar oricum mașina asta merge plană. Pentru anii, bine că și asta e modificată plană, dar tot. Pentru anii chiar se duce tare de tot. Am atins acolo pentru anii în parte. Camionul acela. Deci, structură, n-am făcut-o. Și dăm înapoi
pierdem primul loc. Mai ok acum. Acum n-a fost prea ok, dar Suntem înapoi și decât să ne fim toți invers. nu pierdem primul loc. Dar văd că mașina ea merge pe drum drept, dar curbe nici. Adică avea că ia curbele tot ca M4. Deci trag plane pe joystick în parte, într-o parte se ia curba, de exemplu acum în stânga, acum trage ce parte vrei tu pe mașina cu anapoda Horia, nu te aștept să vezi. Mai din timp, pe bine am luat curba asta, o să zicem așa. Aproape am luat-o bine. Facem un mic lucruleț. Tot bună de parapete. Dar am dat nici m-am frânat de tot. Ce stâlp tare a fost aici. Deci dăm pe parapete. Mașina e aproape varză. M-am frânat de tot. Ușor. Hai. Este. Am câștigat. Cum puteți vedea, mașina e într-o stare deplorabilă. Mi-au dat și dublu de bani cu credit boost la mașină. Avem și wheel spin. Ia să vedem ce putem câștiga aici. Mai bine îmi dădea Chevrolet-ul ăla de 2000. Am mai dat și pui la fani. Mă, fraților, mi s-a terminat bateria la cameră. Și ce vreau să vă zic e că lăsăm episodul ăsta până aici de data asta și continuăm cu altul mâine. O să urcăm un videoclip, o să încerc cel puțin să urc unul pe zi. Așa că eu am fost Pope și vă salut. Ciao!